Dacă ești genul de persoană care își dorește să afle ce poți face pentru a obține mai mult, rămâi până la final pentru a afla adevărul. Ei bine, pot spune că este un lucru destul de firesc, ca noi toți să ne dorim mai mult. Dar întrebarea este, faci mai mult pentru a primi mai mult? Asta este întrebarea. Și când zic să faci mai mult, dacă tu ești angajat în momentul de față, nu să te duci să bagi ore suplimentare, nu să faci sarcini diferite, da! Este și asta o variantă de a face un ban în plus, dar este în continuare ceva prea mult pentru prea puțin. Adică dacă tu ești la un loc de muncă unde trebuie să muncești aproape ca un sclav sau aproape în fiecare zi sau nu știu câte ore, pentru o mână de bani, ăla nu este un job care ți-o să-ți asigure un viitor stabil și independență financiară și libertate, practic tu sacrifici tot timpul pe care îl mai ai pentru o mână de lei. De ce? Pentru că nu ai ceva mai bun de oferit. Nu ai ceva mai bun de oferit. Există într-adevăr meserii cu mult mai bune ce încep să apar pe piață. Să apară. Unele se duc, altele apar. Trebuie să vezi un pic piața și oportunitățile. Dar ideea de bază este simplă. Da, pentru un venit oarecare ca să-ți asiguri oarecare existență, dacă stai cu părinții, da. Dar dacă vrei să începi să pleci pe drumul tău, să-ți extinzi orizonturile, să faci familie, să te distrezi, să mai pui niște bani deoparte, să investești, să citești, să iei niște cursuri, să faci niște coaching, poate o să te întrebi, dar la ce mod să-mi trebuiesc în iasă? Eu nu vreau toate astea. Păi stai puțin, ce-ți dorești tu de fapt? Să ai viață și copil, viața aia monotonă, comunistă, pe care oricine a trăit-o și a regretat-o? Ce înseamnă viața asta? Cred că o să fac și un material special despre asta. Asta e viața pe care ți-o dorești? Sunt angajat vreo 40 de ani, între timp mă însor, fac copil, ies la pensie și mor. De ce am mai trăit? De ce am mai trăit? Să mă bucur de ce? De câteva zile de vacanță pe an? De țigări? De alcool? De petreceri? De false iluzii? Înjurându-i pe aia care au reușit? Spunându-i că numai prin furăciune au reușit? Da, numai prin furăciune au reușit. Pe vremea comunistă. În timpurile prezente nu se mai poate face așa. Și cei care spun că numai prin furăciuni au reușit, este din cauza că pe vremea comunismului, în afară de angajat, tu nu puteai să-ți extinzi orizonturile, erai blocat la angajat tot restul vieții tale. De acolo se trage o problemă și foarte mulți oameni încearcă din răzputeri în ziua de astăzi să-i oprească, să pună odată stop, persoană cu persoană, să oprească mentalitatea asta comunistă, generația care se naște să se nască cu astfel de mentalitate de întreprinzător și generația veche să moară încet încet. Spre asta este vorba. Asta e viața pe care ți-o dorești, asta vrei tu să faci, tu o să ai un copil, ce o să facă, ce o să învețe? Copilul ăla o să devină victima prezentului, care nu se mai pupă cu trecutul. Nu poți să educi un copil în stil comunist ca să fii tu mai cu moți. Pentru că ăla va suferi prezentul. Ce o să facă toată viața? Nu prea o să facă nimic. Pentru că nu prea mai angajează nimeni și greu mai găsești munci necalificate decât pe temiri unde, fast food-uri sau prost plătite sau pe temiri unde. Cea mai bună soluție este să plece în afară. De-aia și aleg mulți să plece în afară. Dacă vrei să începi să ai o viață mai bună, începe și fă o calificare, începe și dă de permis, începe și dezvoltă niște abilități. Începe și fă-ți o firmă, fă niște colaborări, începe și citești, începe și dezvoltă, începe și află. Despre ce vorbim? Eu înainte să fac ceva, mă documentez, mă frate, și apoi iau o idee. Când de obicei sunt pe punct de a face ceva, încep să simt. Subconștientul meu îmi transmite, frate, acolo e pentru tine, du-te, acționează, ia atitudine. Ne dorim mai mult, dar nu facem mai mult. Pe cum să-ți dorești tu mai mult dacă nu faci mai mult? Vreau să fac o baie, vreau să stau în jacuzzi, vreau să-mi vină apa până la cap, dar cum să-ți vină dacă nu i-ai pus mai multă apă? Vreau să mănânc mai mult, pe cum să mănânci mai mult dacă n-ai cumpărat mai mult? Vreau să beau mai mult, pe cum să bei mai mult dacă n-ai cumpărat mai mult? Vreau ca paharul ăsta să fie mai plin, pe cum să fie mai plin dacă nu ai pus destul apă? Dacă vrei să fie mai plin, trebuie să faci un efort. Da, să întinzi mâna, deschizi robinetul, să verifici dacă s-a umplut, să închizi robinetul, să-l duci la gură. Da, ăsta e efortul pe care trebuie să-l faci ca să umpli un pahar. Vreau mai mulți bani. Fă o calificare, fă o deprindere, caută locul respectiv de muncă, angajează-te, prinde experiență, devină mai bun și o să fii din ce în ce mai căutat și mai bine plătit.
Devine livrator. Dacă ai abilități, dacă știi pe internet să dezvolți site-uri web, pagini, aplicații, fă-le, promovează-le, dă-le mai departe. Deci există mult. Dar vedeți voi, generația veche, e blocată doar în mentalitatea de angajat. Ei nu mai văd nimic în jur, ei sunt blocați acolo. Nu mai știu ce să facă, decât să se ducă foarte, foarte mult la muncă. Poți să faci multe, dar fără un efort nu o să faci nimic. Poți, dar nu se poate fără efort, fără să vrei. Poți multe, dar trebuie și un efort ca să se poată. Și altfel nu te mai plânge, nu mai da vina pe toți. Pentru că să fim serioși, România nu este țara lagăr, cum este Coreea de Nord sau alte state din lume. Ai oportunități, ai posibilitatea de a nu mai plăti la stat atâția bani. Ai posibilitatea de a lucra și de a avea grijă de tine. Sau dacă ar fi să plătești la stat, bă, bare să știu că mai fac ceva pe lângă. Mai fac un tips, mai fac o șpagă, mai am un bonus, mai mintă ceva în buzunar. Pe asta trebuie să te încânte pe tine, asta trebuie să te bucure. Și banii ăia, păi să ții de ei, nu să-i spargi. A, că ți-ai câte o bere, hai două în fiecare seară după ce vii de la muncă, asta nu înseamnă că asta nu te face cu nimic bețiv. Că te mai duci la o petrecere, că te mai duci într-un club, că nu știu ce. Dar nu avea pretenția să ai mai mult dacă nu faci mai mult. Începe și caută, începe și extinde-te. La ce te pricepi? Ce știi să faci? Păi sunt șormar, lucrez de nu știu câți ani de zile și mai toate șormerii le plătesc la fel. Ok, este cazul să-mi schimb meseria, dacă peste tot e la fel. Ce meserie mi-ar aduce mie un profit mai mare? Ia gândește-te și puneți întrebarea, mă, mie îmi place să fac asta? Nu, ce altceva pot să fac? Mă fac livrator, mă fac șofer, mă fac băiatul cu cafeaua. Caută și află, întreabă, vorbește, vezi ce posibilități, pe lângă salariul net care îl iei, să mai existe și alte mici bonusuri de care tu să te bucuri și automat să-ți crești salariul. Da, trecem printr-o perioadă foarte grea, trecem prin crize, dar vezi tu, nu o să-ți dau foarte multe amănunte, pentru că dacă tu ai o gândire așa cum trebuie, nelimitată, o să le vezi singur oportunitățile și poate o să ieși decizia. Dar în principiu, dacă le vezi, înseamnă că ai o gândire dezvoltată și că nu ai o gândire foarte închisă, comunistă, îndoctrinată. Dacă vrei să trăiești bine și să nu te mai mire de ce alții au reușit și reușesc în continuare, nu poți să faci asta până nu faci mai multe sacrificii de timp, de bani, de investiții. O să fie foarte greu. Poți să înveți multe, dar ai nevoie de mentori, ai nevoie să știi pe ce drum vrei să o apuci, ai nevoie să știi ce vrei să faci. Și în momentul când ți se dă oportunitatea de a avea un loc de muncă cu posibile câștiguri mai mari, atunci poți să-i tragi tare. Trage-i tare, fă niște bani, nu-i pune la saltea pe toți. Mai află, ia, mai fă niște investiții, mai documentează-te, mai căuciuiește-te, mai învață de la cineva, mai învață despre ceva, învață despre mai multe chestii. Trading, investitul la bursă, firme, diverse și diverse. Nu trebuie neapărat să ai o afacere a ta proprie. Poți să ai o firmă și, de exemplu, să ai colaborări cu anumite firme, branduri deja mari. Da, știu, e greu, nici eu nu știu cum aș putea face asta. Dar nu știi niciodată când se ivește ocazia. Mai mult, te pricep la ceva, te pricep la povești, te pricep la istorii. Fă YouTube, fă Instagram, fă ce-o-i face. Dar doar apucă-te și fă ceva cu timpul tău. Nu-ți irosi viața, nu-ți o face monotonă, nu-ți o îndoctrina, nu-ți o îngreuna, pentru că așa au zis alții. Reține. Fă mai mult pentru a primi mai mult. Nu poți face mai mult în același loc de muncă și să obții mai mult. N-ai cum. E foarte greu. Același efort pe care îl concentrezi într-un singur loc, dacă l-ai concentra într-un altul mai bine plătit, mai dezvoltat, cu aptitudini și abilități, ți-ar aduce un profit mult mai mare care, să fim serioși, oricui ar fi de bine, pentru că toți lucrăm numai pentru bani. Pentru bani lucrăm, banul dictează. Despre asta este vorba. Așa că fă mai mult, lucrează mai mult, dezvoltă-te, gândește bine ce vrei,
strânge bani și apucă-te. Cam asta ar fi. Dacă ți-a plăcut, nu uita de like, share și subscribe, iar noi ne vedem data viitoare.